Adidas și avem aici la Piața Doina. Avem aici câteva haine. Și aici la fel. Și cărți. Cât costă o carte? O carte 5 lei. 5 lei, oricare? Oricare. Mulțumesc! Astăzi e ofertă, cărți 5 lei, una prozare. Aici cât costă? 8 lei cartofi noi. În Piața Doina, aici la intrare. Cireșe 22 de lei, căpșuni 25 de lei, 9 lei cartofi noi aici. Dincolo erau 8 lei, aici 9 lei. Două pentru și mâine. Gogoș 3 lei, langoș 6 lei. Langoș simplu 6 lei și cu brânză 8 lei. Și cafea se găsește aici 15 lei, caisele 20 de lei, cireșele. Avem și slănină aici și o rață. E rață sau ce? Găină? Pui de găină. Pui de găină. Cât costă? 105 lei, 100 de 100, lei. 100 de lei. Și slănina? 40 kg, Și 45 de lei. 45. Și slănina 40. E ok, haideți să vedeți, nu vă duceți, vedeți că e pe gheață aici. Da. Uitați-vă. E pe gheață, da, am văzut, mulțumesc. Stricat, usturoi, 3 Da. lei sau 2 lei. Ouă. Mărarul cât costă? 2 lei. Și un ou cât costă? Cât costă un ou? 2 lei costă. Și aici tot 2, proaspăt. Usturoi, mai am atâția. Soc. Salată verde. Cât costă salata verde? Salata verde. 3 lei. Chiar la intrare în piață. Sunt câțiva oameni care au câteva legume și fructe. Ați văzut chiar și un pui avea acea doamnă la vânzare. Slănină. În rulota aceea avem pâine de pecica. Și lubenițe avem aici. Uitați, și jumătate de lubeniță puteți să vă luați. 23 de lei kilogramul de cireș. Flori. Nu mă pricep la flori, nu știu exact denumirea. Bega curge, povestea continuă. Piața Doina. Avem ouă aici în aceste aparate. Nu știu cum să le zic. Nu știu cât costă, să vă spun drept. Aici lângă este o pescărie. Haideți să vă arăt repede. Chiar aici în spatele pieței, pe strada Iris.
Am înțeles și am auzit că este pește proaspăt să găsește aici și este foarte bun. Uitați, este deschis magazinul miercuri. Haideți să vă zic programul. Miercuri de la 10 la 6, joi de la 10 la 6, vineri de la 10 la 6 și sâmbătă de la 9 la 14. Luni, marți și duminică, deci duminică, luni și marți este închis la această pescărie. Vă salut pe toți, numai bine. Doamne ajută!